Bună lume! Astăzi cu primul episod din GTA San Andreas Multiplayer. Fără prosteală, vreau să vă reamintesc să dați like, deși nu-mi prea pasă, de fapt chiar îmi pasă. Și dacă dați like, mor eu într-o zi la câte like-uri să primesc. Da, avem un invitat special, un tip care e băiat, că nu-i fată, nu avem noi fete, care se numește Matei. Nu vrei să nu de vreo. Ei bine, eu suntem Strike. Hehe. Da. Aha. Da, eu sunt. Am trecut mă și la video vocea mea. Și acum să trecem la fapte. Mergi la AA. Să trecem la... Să nu mă dați. Hai. Să mă pun. România. Că-s român, nu știu palac ca alții. Evident, mă, dar să nu scrie acolo, mă, dita mai parola, că parola ta știu care e, dar nu o zic pe YouTube, că după ăștia știi cum sunt. E, dar nici nu știu. De fapt știu cum mă numesc. Mă numesc Mihnea7352 pe GTA. Pentru că ăsta era fostul nume de pe fostul cont de YouTube, care nu mai există acum pentru că era cel mai prost cont de YouTube. Ne întâlnim la SF. Bă, tu ai voie să vii aici, mă, mori. Îți lasă fă. Ok, nu. Stai că sparg geamul într-un mod foarte Ce corect. rup geamurile, mă? Am zis că sparg geamul într-un mod foarte corect. Stai să că veni acum. Vreau să vă spun ceva. Că acest video va fi de funny moments. Frate, urcă-te pe motoretă și conduce sau o conduc. Frate, mă, vezi că... Urcă-te. Scuze. Deșteptule, bine, mă bag eu în spatele, frate, dar nici ca să fugi. Cum e posibil? Și uitați aici. UP. Stai. UP. A. Conduce mașina. Aaaa! Unde ești? Zbor pe aici! Nu te văd. A, uite o motoretă care cade din cer. Am teleportat la... Lasă-fă. Acum vin. Ce mașină am găsit, lasă-fă. O conduc. Care? Una șmecheră. Am găsit și eu una de foarte faină. Gata, am ieșit prin geam. Stai că vin cu tine în mașină, că așa e mai interesant. E faină? Gata, sunt pregătit. Stai un pic. Mori! Frate, eu răs pe ăștia mori. Sunt un clan nou care ai mă văzut distră. și tu că am trecut prin stâlpul ăla când m-am băgut? Stai că vreau să-mi iau altă armă. Așteaptă! Vreau să-mi iau altă armă, oprește-te din mers. Așa. Băi, nu vreau, eu mi-am luat în patru. LOL. Deștept mai ești! Hai că-mi fac eu o altă mașină, să o dau ție. Tune. Da. Car. Mă, vreau să te iau cu cuțitul. Eu tu crezi că nu știu. Mă întorc imediat, trebuie să merg la Tune. Car. Ați puțin lume să văd cât mai am. Am 4 minute deja. Wow, și ce Dar filmez cu Bandicam-ul. Bandicam. Oare cu pușca! Man, nu fi atât de Cinci. împit.
Wheels. Lume, am furat un avion. Așa, mă. Da, era cuiva. Ok. Mă moare! Eh, safe time. Ok, gata, mi-am salvat tuneul unde ești. Hai că te aștept la SF. Și fi! Tanix. Să omor pe ăsta. Stai, trebuia să salvez. Tu. Save tunning. Așa. Lume, și vedeți acum o săritură prin geam perfectă. Ups. Și ce perfectă. Frate, urcă-te la mine în mașină. Dacă vrei să mai trăiești. Unde-i, bă? Wow, deci dita mai verde și nu o vezi. Și ia-ți arme. De ce? Ai murit, nu așa? De ce? Ai murit, nu e așa. Omor pe unul de la tine, care-i BRB. Ups. Dar lume, și cam atât a fost și cu primul episod. Zau 4 minute, tu-ți bagi joc de mine. Nu, 6 minute și 31. Și mai prost. Dar lume, și cam atât a fost și cu acest video. Pa și pusi!